Salutare, oameni buni și mai găsit la un episod din Forza. Avem noul Hammer electric, pentru că, de ce nu? Am găsit skin-ul ăsta care mi se pare că arată interesant față de ce am văzut la alții. Are niște variații interesante și când vine partea de tuning aici în spate, o poți face decapotabilă, după cum puteți observa, și puteți să o faceți și cu capotă. Nu-i poți pune slick-uri și nu cred că poți să faci de drift. Așa arată cu capotă. E... na? Și fără. Stock vine cu 1000 și ceva de cai, cu un cuplu de 1200 și are un engine swap, dacă vă vine să credeți. Și o să facem un launch control, fiți atenți. Pentru că am pus-o pe top speed, nu o să rupă, dar nu e rău. 3, 2, 1 și... Deja avem un cuplu de 1800 acum. Am dat 250, 1600 de cai. Poate că e silențios. Ajung 1800 de cai, cam pe acolo ajunge, nici am văzut. Numai că cauciucurile astea vă dați seama că nu fac o vreo dreptate. Frânează destul de bine pentru cât de grea e. Inițial are 4 tone 100, suspensiile sunt ok, nu sunt ca la alte jocuri. În care se simte ca o barcă ciudată. Chiar ok. Modul curent care l-am făcut de top speed să văd ce viteză prinde, că da, un Hammer cu 1800 și ceva de cai, eram curios să văd ce viteză prinde. Care e ideea? A trebuit să umblu mult la diferențial, am dat foarte mult spre speed, altfel accelerație mult mai agresivă. 1860 parcă are, vezi că și pierde din cup, ajunge la un 382 cu greu, foarte greu aș putea spune. În afară de asta, cauciucele nu sunt wow, vă dați seama, sunt de pământ oarecum. Și accelerația nu este wow și se simte. Deci de la 4 tone 200 acum are 2 tone 700. Numai că a câștigat mult Sky. Ce ca să nu blochez roțile. Așa. Ca să farmați această mașinuță trebuie să faceți 20 de puncte aici. Și am farmat cursa asta și astea două și am făcut punctele. Dacă vă întrebați cum arată tuning-ul, arată cam așa pe Final Drive, că e rău. Și dacă îi dau să încarce default-ul, de fapt, tune, setup manager, reset-ul default, prinde 242, stock prinde 160 și acum accelerează așa. E mult mai bine, dar nu e wow. Se simte că mai are unde să ducă. E ciudat un pic, n-am ce zice. Faptul că nu pot să-i pun ce cauciucuri vreau eu mă întristează, nu o să vă mint. Hai să mergem să vă arăt un pic tuning-ul, că nu e rău. Chiar nu e rău, adică chiar e interesant să zicem. Deci în primul rând ai motorul stock, care este 1026 de cai cu un cuplu de 1200 și motorul swap de 1893, aproape 1900 de cai. 1900 de cai, mă, când zici chestia asta, nu cred că mai știu că o mașină cu 1900 de cai din Forza. Bine, e electrică. Așa. După aia avem bara de față care, înțelegeți de ce n-am vrut să o echipe sau nu-mi place cum arată. Dacă o să faci de vreo, poate mi-aș pune, dar altfel, ne. Așa, și aici avem stock care are chestia asta în spate. Handling-ul 2,8, un dezastru fabulos. Launch de 10, după aia avem racuri aici sus. Și chestia asta care am văzut la cineva și arată absolut ridicol. Așa că am lăsat-o fără că mi s-a părut că arată curat. Pe partea de roți, de fapt nu, înainte de roți, hai să vă arăt suspensiile. Avem decât rally și stock. Îmi dă puțin handling și mi-o înalță un pic. Faza că îmi dă unlock la tuning, la suspensiile astea și merită. Și mi-o înalță un pic, că oricum e relativ joasă acum am tunat-o. Greutatea, da, deci 3 tone 900, 2 tone 800, diferență de la cer la pământ. Pe partea de driveline, nu, pe partea diferențial are un differential de drift care vreau să-l încerc și pe partea de cauciucuri stock și off-road.
Deci launch-ul este de 9,5 și așa e de 10, braking, handling, e mai rău. Arată identic, numai că cumva cauciucele sunt mai bune. Grăsimea și aia poți să faci roți mari sau roți mici, cum vrei. Eu o să vreau să le fac mai mari. Și tot arată ridicol. N-aș vrea să schimb roțile, nu sunt cele mai frumoase roți, dar faptul că nu poți să le mărești mai mult atâta, știi, de-aia nu le-aș schimba, că oarecum arată binișor. Le-am făcut mari, am pus diferențialul de drift, cam atâta poți să faci. Și am dus-o de la... M-a adăugat niște kilograme. Și în mare parte am schimbat diferențialul și cam atâta. Acum cu diferențialul ăsta schimbat, tot avem suspensii de raliu. Va fi puțin ciudat să văd cum va fi driftul cu ea. Doar sunt curios pentru că greutatea și faptul că ai o singură treaptă e un pic ciudat. Pare să aibă suficientă putere, așa că fac asta de la 0. Pare să aibă suficientă putere să fac drifturi destul de bune cu ea. O să fac pe coborâre, cu toate că mă tentez să fac pe urcare. Mamă, și greutatea asta să frânezi să mai și faci drift cu ea. Uai de capul meu. Trebuie să iau invers. Hai să fac o noapte. Mamă, deci am frânat și am simțit că nu s-a întâmplat nimica. Unghiul de întoarcere evident că nu este wow. Dar greutatea! Mamă, cum se simte! Dar îmi place că puterea e acolo. Deci puterea chiar e acolo. Bă, se simte diferențialul ăla de drift. Numai că unghiul ăla de întoarcere nu mă ajută absolut deloc, va trebui să o facem ca pe vremuri, să zic așa, driftul. Nu e o problemă sau ceva, dar nu înțeleg de ce s-au gândit să scoată chestia asta. 70-80 la oră, talpă și prinde. Bă, se simte că e all-wheel drive, se simte diferențialul ăla un pic de drift. E oarecum, într-o manieră ciudată, e manevrabilă pe drift. Nu știu ce să zic. Yeah. Și frână. Frână. Prea multă viteză. Place-te. Sunt curios dacă fac 800.000 de puncte. Chiar sunt curios. Și acum invers. Prea multă viteză. Cumva nu m-am învârtit, cumva. Blană. Ualeu. Da, deci cauciucul aia nu mă ajută absolut deloc. Mașina asta, ce greutate are, și dacă ar avea slick-uri, tot ar fi dificil de făcut drift cu ea. Aici n-am reușit să o țin pe drum. E puțin dificil, nu o să vă mint. Greutatea este... Chit că am dus-o din 4 ton 100, am dus-o în 2 ton 800, vă dați 2 ton 800 care faci drift, adică... E mai greu decât camionul de la Mercedes. Sunt bine. Așa. Are mână. Blană. Încerc să mă învăț un pic și cu unghiul și cu... Nu mă învăț un pic cu poziționarea, gen greutatea mă aruncă teribil, gen deja trebuie să fiu pe interior când intru în viraj, gen aici. Trebuie să-i dau unghi să intru în drift doar ca să pot să o țin în viraj și altfel vrea să se ducă. Uite, dacă vreau să o întorc acum, așa, trebuie să am 60 la oră, altfel nu-mi prinde tracțiune. Asta e și bine. Asta e și foarte bine. Wow, cât de bine ești pentru ce kilograme are. Ok. Așa. Bă, totuși, 1900 de cai, oricum îi dai la întors, oricât de împrăștia sunt, se vor simți bine. Sunt bine. Op. Vina mea. M-a început în țânțar. Mă țânțar în cameră, mă tot gâdiră pe la picioare.
Și acum că sunt pe coborâre și mașina ajunge foarte repede la top speed, îmi dau seama de ce mereu mă trezesc cu viteză prea mare și intru cu prea multă viteză în viraj și mă debusurează asta un pic, știi? Wow. No! 760.000 de puncte și finish-ul era în față. Făceam 800 și ceva de mii. Aș face driftul ăsta acum pe oricare. Cred că e destul de diferit pe oricare, din cauza greutății. Dar hai să băgăm punctele să mai încercăm o dată pe oricare. Hai să mă întoarcem. Hop, oprește-te. Deci avem aici la Cars, avem Car Mastery. Aici. Așa. Și vreau ăsta, Forza Points. Credite. Asta și asta cu 2 vieți, mai am puncte. Ok, bun. Hai să... Am umărat punctele aia de sus. Să fie rușine. Bun, hai să încercăm acum invers. Bă, ce-mi place camera asta. Vedeți că pe acolo pe display merge la de forțe G. Ceea ce nu-i rău. Oh! Mamă, cum s-a îndreptat. M-a luat pe nepregătite. Voi vă dați seama cât de gălăgios ar fi hammerul ăsta pe benzină? Ca să fac urcările astea, la câtă putere îmi trebuie aici? Mi-ar trebui un V12, o nesimțire, ceva ciudat. Am făcut un spin frumos. Dăm invers. Merge drift și invers. E una din puține mașini care poți să faci chestia asta când ai menul ăsta de cai și față și spate. Ceea ce e distractiv, trebuie să recunosc. Faptul că trebuie să nu te lovești de nimica când faci ce am făcut eu acolo, dacă te-ai lovit ai pierdut punctele. Așa. Dar, da, în continuare, din cauza greutății... Ajunge foarte rapid la 120 plus. Și când e virajul mai strâns, am prea multă viteză când intru și mi-e greu să o redresez. Uite iară, la 120 plus. Pot să umbli un pic, să mitighezi chestia asta din diferențial și din cutia de viteze. Acum cutia de viteze e pusă pe default de plin undeva la 260 maxim. Ceea ce parcă e suficient pentru ceea ce fac eu aici. Numai că se simte că e mult mai agresiv. Oricum avem nevoie de agresivitatea asta pe list. E oarecum echilibrat așa default cum e. E plăcut echilibrat. Și am ajuns la 150, în condiția în care făceam drift cu 2 tone 800. Cauciucurile alea cred că... UR 0%, la temperatura pe spate. Nu fac asta. 180 de grade, 170 de grade. Deci cam pe la 170 de grade mare parte ajunge. La de mână, blană. Faptul că poți dau blană și uitați cât de bine se ține. E impresionant. Pentru tonajul care îl are, cât de manevrabil este, e impresionant. Nu mă pot plânge, că ok, greutatea e greutate, nice, face o mașină mare electrică și am făcut 820.000 de puncte, sunt foarte mulțumit de scorul ăsta. Singura chestie care nu o poți face, cred, o secundă, nu poți face mai agresivă de atât decât dacă scazi din diferențial. Dacă scazi diferențial, pierzi viteză. Deci, soluția ar fi, de exemplu,
la aici, să-l pun înapoi pe race. Cauciucurile n-am ce să le fac. Pot doar să reduc din chestia asta și câștig mult prea puțin. Mă gândesc să le las așa mari. Cam asta e tot ce poți să faci, să zic așa, adică nu poți să duci în S2, nu poți să-l duci în 999, cu toate că are 1900 de cai, mașina asta nu e XXX, ceea ce mi se pare interesant. Aero e blocat. Gearing-ul, deci gearing acum prinde 242. Să las așa un pic. Vreau să merg pe în oraș, să... Problema sunt cauciucurile, vă dați seama, dar sunt curios cum se manevrează pe străduțe, fiind atât de grea. N-am așteptări mari, nu mă înțelegeți greșit, dar sunt așa interesat. Pentru că accelerația, orice îi faci, chit că se învâr roțile. În momentul în care cauciucul aia prind aderență, accelerația e foarte bună așa cum e. Uite că pot să fac asta cu 2 tonuri, puteți să pară ușor. Trebuie să recunoașteți că e impresionant. O să mă duc în partea dreaptă. Și am luat-o ca pe Anglia. Blană. Și dacă vreau să virez aici, de exemplu... 20 pe viraj, nu e deloc greu pentru cauciucurile care le am. Aici vreau să fac stânga. Da, deci accelerația este... E ce trebuie. Na, 1900 de cai despre ce vorbim, adică... Singura problemă, într-adevăr, sunt frânele și... greutatea mașinii se va simți. Acum se va virează roțile de spate, ce Caterinca. Vedeți? Ce e mișto. N-am observat asta până acum. Am crezut că mi se pare. Dar acum că am văzut-o, na. Ia să vedem, mergem după tipul ăla. O să fac stânga aici, ca să știți. Oare am limită să merg în mașarier până la o viteză anume? Uite, de cât timp am frânat și abia la 60 la oră să iau virajul. Vă dați seama cum ar fi chestia asta cu slick-uri? La de mână. Talp. Și am ajuns la 120 plus. Să oprim frânele. Am poate să țină pasul cu el. Tu îți dai seama să ai un Bugatti și să nu poți să ții pasul cu ăsta la accelerație? Să nu poți să ții pasul cu 2 tone 900 sau 4 tone 100 cât are ea stoc? Dai seama cât de ridicolă e chestia asta. Plăcut surprins de mașina asta, n-am crezut că o să fie. Apreciez mult că au lucrat cum trebuie la suspensii, se simte cum trebuie, e distractiv de conduci pe drift. Poți să faci și circuit așa puțin chinuit. Aș mai îmbla la diferențiale, aș da mai multă viteză ca să nu mai fie atât de agresiv când îi dau blană, să se subtureze un pic cum ar veni. Sunt bine. Și blană! Uite. 200 și gata. Da. Eu oarecum mașina asta, ca să fie 1 pe 1 la kilogram, vă dați seama, trebuie să, dacă ar fi stoc 4 tone 111 cât are, ar trebui 4150 de cai aproximativ. Vă dați seama cât de stupid sună chestia asta? Și acum am 2 tone 800 cu 1800 de cai, adică tot e subdimensionat, dar chestia asta o face contrabil. Ce Caterinca chestia asta cu roții de spate. Da. Hai să vedem dacă prinde cu spatele vreo viteză interesantă. Talpă. Deci cu spatele. Pare să prinde 200 cu spatele.
Am amuzat că e controlabilă. Dar prindem doar cu spatele cicatrică și frână. Da, foarte frumos. Mă, cam asta e video de azi, ce pot să zic. Recomand să farmați mașina asta, e o mașină unică. La un moment dat poți să obții doar din eveniment. E distractiv de condus. Arată bine, e silențioasă. Se controlează foarte bine pentru greutatea ei. Foarte muscai. Asta a fost video de azi, sper că v-a plăcut și până data următoare. La revedere! Pa, pa!